dispoziția numărul 340 din 9.05.2019, primarul municipiului Roman Lucian Ovidiu Micu va convocat în ședința de radă a Consiliului Local cu următoarea ordine de zi două proiecte. Un proiect, primul, proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului local și a listei de investiții finanțate din bugetul local pe anul 2019 și proiectul suplimentar privind încheierea unui contract de comodat. Prezența la ședință din 21 de consilieri. Din 21 de consilieri suntem prezenți 18. Auzi, dacă puteți mulți, există riscul să mai lipsească de aia. Nu vreau să ne-și mai iasă, nu vreau să ne-și mai iasă. Nu vreau să ne-și mai iasă. Nu vreau să ne-și mai iasă. Ți-au fost să ai și un strângiți toată țara. Eu și v-ați adunat 15.000. Să zic că propuneți punctul diverse sau... Domnul avocat, sunt curios câți a fost. 5.000. Proiectul numărul 1 privind aprobarea rectificării bugetului local și a listei de investiții finanțate din bugetul local pe anul 2019. Avizul Comisiei pentru Buget Finanțe. Avizul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Dacă sunt discuții la acest proiect? Dacă nu sunt discuții, supun la vot proiectul numărul 1. Cine este pentru? Împotrivă, abțineri, unanimitate. Mulțumesc. Deci, la proiectul suplimentar numărul 1, privind încheierea unui contract de comodat, avizul Comisiei pentru Urbanism și Administrarea Teritoriului. Aviz favorabil. Avizul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Dacă sunt discuții la acest proiect? Dacă nu, vă supun la vot proiectul suplimentar. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Vă dat unanimitate. Acestea au fost proiectele. Mulțumesc tare mult. O zi bună vă doresc. Dacă mai are cineva.